Municipalitatea a găsit soluția de a scăpa zona de nord a orașului de inundații. Marcel Romanescu vorbește despre un proiect în urma căruia grijile vor dispărea. Am făcut un proiect foarte mare, un proiect care nu privește numai cartierul de Barcader, pentru că lucrarea pe care o realizăm în această toamnă și anul viitor rezolvă o problemă pe bulevardul Ecaterina Teodoroiu, adică tot ce înseamnă apă pluvială de pe Ecaterina Teodoroiu, de pe Alea Macului, din toată zona de Barcader, chiar și zona Zambilelor și Ulmului. De data aceasta va fi cumva îndreptată spre această canalizare, care va prelua în mare parte toate apele pluviale din zona respectivă. Mai mult decât atât, în acest moment avem în execuție două proiecte foarte mari pe Dumbrava și Șișești, proiecte cu canalizare menajeră și canalizare pluvială, la fel, care vor fi racordate la această canalizare de pe zona Lotrului. Rezultatele proiectului ar trebui să se vadă începând de anul viitor. Sperăm că anul viitor, odată cu finalizarea acestei canalizări, să nu mai avem niciun fel de problemă pe zona de Barcaderului. În ultimul an, municipiul Târgu Jiu a devenit un lac la fiecare ploaie mai serioasă.